În corporație lucrurile sunt foarte predictibile, dar în aceeași măsură sunt și foarte osificate și uneori nu adresezi problema reală pentru că ești efectiv blocat într-un sistem de proceduri care înfrânează și nu dau viteza pe care ar putea să o aibă anumite procese. Și ăsta este, cred că, cel mai important lucru pe care probabil că ar trebui să îl îmbrățișeze corporațiile, respectiv să-și aducă și ei uneori cât un antreprenor să le povestească despre modul în care ei au reușit să facă lucruri cu o viteză mult mai mare. Mi-amintesc când intram pe un client care aducea clar beneficii pentru compania dacă ar fi intrat în portofoliu, trebuia să treci printr-o suită de validări care de cele mai multe ori nu își aveau niciun fel de sens, dar asta mi-am explicat ulterior, ajuta foarte mult zona de predictibilitate, pentru că ei aveau un target de profit net pe care trebuiau să îl atingă și asta îi făceau pe ei să poată trece având această structură foarte, foarte clar și peste momente dificile și să prolifice și în momente foarte bune. Și atunci e un mix între cele două.